good subject. Good. Bună! So, bine ați venit, dragile mele! Numele meu este Lia Bolte, sunt fondatoarea proiectului Femeia Trezită și în momentul ăsta suntem live într-o zi de duminică la Baia Mare puțin ploioasă cu Swami Anahata, un prieten drag care ni se alătură din Bali, Indonezia. Swami Anahata is a tantra teacher, da? Este un facilitator de spații atât pentru femei, cât și pentru bărbați, cât și pentru cupluri. Și astăzi o să ne vorbească despre cum să iubești un bărbat conștient și cum să fii femeia care iubește un bărbat conștient. So Anahata, welcome today to our invitation, and please tell us a few words about you and your work and what you're doing. And how you can support the women in Romania and how you have been supporting the men in Romania because you are already here. Thank you very much, Leah, for inviting. And I really feel I want to thank all of you to doing the work that you are doing. În primul rând vreau să-i mulțumesc Liei pentru invitație și apoi vreau să vă mulțumesc fiecare dintre voi pentru munca pe care o faceți deja. Because I always feel that women are taking this first step to understanding that something if had to start refreshing, they start from them, and that's a very healthy sign. Pentru că simt că femeile încep foarte mult munca asta, cumva își dau seama că e nevoie să schimbe ceva în ele și e startul cumva al schimbărilor care se întâmplă apoi și în cuplu și e un start foarte, foarte bun. I don't spend much time in the circle of women, so it's always a new experience for me. Nu petrec foarte mult timp cu femeile și asta înseamnă că e o experiență nouă pentru mine. But I do spend a lot of time with men because I do awaken masculinity training in many countries, including Romania. Dar petrec foarte mult timp în cercurile de bărbați, pentru că țin cursuri de masculinitate pentru bărbați în multe țări din Europa, inclusiv în România. So just to introduce myself, in the shortest way I could introduce is actually I have essence from India and I have a love affair with Europe. That's a nice presentation. Cum aș putea prezenta așa pe scurt? În esența mea este din India, dar am o poveste de dragoste cu Europa. And my mission is to bring man into their full pride and dignity into the modern world, so that when they stand in front of any kind of woman, they feel proud of being man. And that's what basically I have been doing for last 4.5 years. Și care este esența care mă poartă, intenția care mă poartă este de a susține bărbații să poată sta în spațiul ăsta, să fie mândri că sunt bărbați, să fie energia lor masculină și oricând sunt în fața unei femei să se simtă mândri că sunt bărbați. So today when I'm standing in front of you, I feel proud of being a man. Iar azi când sunt în fața voastră, chiar mă simt așa mândru că sunt bărbat. And I feel dignified that women are trusting men. So you are here, this is one of the example that you have this aliveness inside, that there's something beautiful about man. Therefore you are here. Și mă simt așa foarte onorat să stau în fața unor femei care pot să vadă și să aibă încredere în mine ca și bărbat și încredere în alți bărbați și care sunt dornice să descopere esența asta masculină. So that's an introduction, Leah, if Asta e o introducere dacă îți place. Thank you very much. It's interesting to see how you shaped in the last year and how you present yourself in the last year. Noi ne știm de ceva vreme și e interesant așa să ne vedem cum evoluăm.
Când eu l-am cunoscut pe Anahata, a fost într-un curs în care eu făceam asistență și am auzit că el avea atunci un brand cu care lucra și era bărbatul trezit. Și am zis, eu cu femeia trezită ne potrivim foarte tare. Și așa am început noi să colaborăm. I'm just saying that when I met you first and I've heard that you have this umbrella of the awakening man and I had the awakening woman, and I'm like, oh my goodness, we should totally work together, which we actually did. But that was something that brought us together, our experience and the way we look at things. So today we invited you here to give us a perspective of how to be that woman who can love an awakened, conscious man, and what are the qualities of men, what we don't see as women, because we kind of have the blind spot and we don't see so much. We think, but we don't see or we don't feel, also due to our culture, due of our experiences. So I'm looking forward to hear more. Thank you for giving this huge responsibility, because to teach anything woman, it's not easy for a man, because men are not good with words. And I'm also one of them, that I will try to transmit this through energy, through who I am right now, because my words may not convey what I really feel, what we as a man wants from women. E o responsabilitate foarte mare pentru mine ca bărbat să pot să învăț ceva femeile, pentru că noi bărbații nu suntem foarte buni cu cuvintele neapărat și o să încerc astăzi să transmit mai mult din energia mea și o să încerc să transform mesajul meu în cuvinte pe cât este posibil. Okay, so I will try now to sum it up what my experience says about relating with women. I had, for sure, a mother. I had elder sisters. Și o să încerc să rezum un pic experiența pe care eu am avut-o cu femeile. Am avut o mamă, am avut surori, am avut o nevastă. And what I have experienced and what I was longing for is what I'm going to share. And this longing is shared by many men when I meet them in Awakened Masculinity training. This longing is shared amongst many men. Și o să vă povestesc, o să împărtășesc cu voi ceea ce am trăit în experiența mea, ceea ce alți bărbați au împărtășit în cercurile astea de masculinitate, și o să vă povestesc despre ce tânjește un bărbat, ce caută un bărbat. So one thing is that men totally agree that if they are with you, for example, in a love relationship, sexual, loving, romantic relationship, for years and years, one thing is sure, that they can feel your love even after years and years and years. Unul dintre lucrurile pe care bărbații le împărtășesc este că atunci când un bărbat este într-o relație de cuplu, o relație care are și partea asta de sexualitate, este că pot să simtă iubirea voastră. Chiar după ani și ani de relație, încă pot să simtă această iubire a femeii. But one thing that starts going away and far away and far away, far away, far away is understanding each other. Dar ceea ce se întâmplă într-o relație care durează mai mulți ani este că ne îndepărtăm unii de alții și ajungem să nu ne mai înțelegem. Putem să simțim iubirea, dar nu ne mai înțelegem. So the question is not that whether you love them and they love you or not. Love is there. Și întrebarea nu este mă iubește, nu mă iubește, îl iubesc sau nu îl iubesc. Iubirea este acolo. But there's something that basically feels that we are off the track.
Dar e o senzație acolo că parcă am ieșit de pe șină, parcă ceva nu mai pușcă ca înainte. So I will try to help you how we see your train, feminine train going. Sper să vă explic cum văd eu trenul vostru feminin. And I also might share with you how, when you see our trains are going off the track, how can you put it back on the track? Și când vezi, și o să vă mai spun și cum este atunci când vedeți trenul nostru masculin că iese, deraiază de pe șină, cum să ne puneți înapoi pe șină. Without being a therapist or a teacher or a mama, și cum să ne puneți înapoi pe șină, fără să fii un terapeut, fără să fii mamă, fără să faci pe profesoara. Because modern days, the challenge is that we want everything in one person. Provocarea asta a vieții moderne este că cerem totul și vrem ca o persoană să fie totul pentru noi. So we want a lover, a friend, a father figure, and a therapist, a conscious man, and also a healer, and all kind of thing in one person. De exemplu, așteptăm de la un bărbat să ne fie prieten, să ne fie iubit, să ne reprezinte tatăl, să fie un vindecător, să ne fie terapeut, să ne fie iubit bun. Vrem totul de la un singur bărbat. Okay, so I want to ask you a question to begin with. Și ca să începem, vreau să încep să vă pun o întrebare. So without filtering, without doing anything, just tell me, if I ask you, men are, and now fill the gap, men are. O să vă invit să răspundeți la o întrebare. Puteți să nu vă gândiți foarte mult, pur și simplu când eu întreb, bărbatul este, puncte, cum umpli ce răspuns îți vine automat și puteți să ne lăsați atât în chat-ul de Zoom, cât puteți să ne lăsați și pe Facebook un răspuns. În ce fel îi vedeți pe bărbați că sunt? It could be one word, two words, 10 words, whatever. Poate să fie un cuvânt, poate să fie două cuvinte. Great, it's coming now. Not to be trusted, amazing, and give me more. Strong, yes. I think there should be more words. I also got competitive, lost. Provider, sensible. Yeah. Okay, so we have enough of these now. Inaccessible, sensible. Deci avem așa, sunt amazing bărbații, sunt protectivi, nu poți să ai încredere în ei, sunt inaccesibili. Okay, something about sex. Something about sex and man. Please fire. What do you feel? Have one word. Ce credeți despre bărbați și partea asta de sexualitate? Un cuvânt. So Alexandra is doing fireworks. Oh, she does. Alexandra spune artificii. Bărbații în sexualitate sunt dominanți. Dominant. Initiator. Sunt inițiatori. Okay, we can work with these now and we can start. Bun, și putem să începem să lucrăm cu lucrurile astea. So when you say men are not to be trusted, untrusted. Când tu spui ca femeie, în bărbați nu poți să ai încredere. Or men are strong. Sau bărbații sunt puternici. Or insensitive. Sau bărbații sunt insensitivi. Nu au sensibilitate. Men are insensitive. Who are you comparing these men from? Când spui că un bărbat este insensibil, dominant, nu poți să ai încredere, cu cine îi compari pe acești bărbați? Because if you say insensitive, there are many animals in the planet
who are more insensitive than man. So when you say insensitive, it should be comparable to something. So who that person is? Când facem această remarcă, această judecată, cu ce îi comparăm pe bărbați? Yeah, that's amazing. To just think about it, when you say, oh, he's so lazy, oh, he's like a hairy beast, he's so violent. Când faci afirmații despre bărbat, mă, ce leneș este bărbatul ăsta, ce bestie e, ce insensibil este. Când te referi la ei în felul ăsta, îi compari cu cine? There is something that we are making as a prototype, and then we are reflecting that towards the man, and then telling, because he doesn't matches with this prototype, then he must be insensitive, he must not be loving or whatever. Și ce se întâmplă este, noi ca și femei avem un fel de prototip prin care evaluăm bărbații. Și în momentul în care spun bărbatul trebuie să fie așa, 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 și dacă nu este, atunci emit o judecată de valoare și spun este dominant, nu poți să ai. And Gloria has wrote in this that Gloria has wrote that we are comparing it with an ideal woman, perfect woman. Și una dintre comentariile spun că de fapt comparăm acest bărbat cu o femeie ideală din interiorul nostru. And somebody wrote, Ophelia wrote that a perfect man, which is basically in our brain, and we are comparing this man with the perfect man. Și în același timp comparăm bărbații din afara noastră și cu bărbatul care este în mintea noastră, în creierul nostru, un bărbat perfect. So those men in the past, that a perfect man is in there sitting there, that was also compared by someone to something. Și chiar dacă avem acest bărbat interior în capul nostru, ăsta s-a creat în trecutul nostru, tot comparându-se cu altceva. So in the end, every woman has one amazing thing in their brain, is actually they're sitting a perfect ideal woman sitting in their heart or in their brain somewhere. Și dacă e să tragem o concluzie, este că orice femeie în interiorul ei are un ideal de femeie, o femeie perfectă, fie că este în creierul ei, în inima ei, există o perfecțiune. And she constantly listening, watching, judging every single thing. Și această femeie judecă constant și analizează tot ce se întâmplă în afara ei. And then stamping it. This is approved. This is not okay. Și judecă tot ce e în afară în funcție de această imagine a femeii perfecte pe care o are în mintea ei și apoi judecă. Asta se potrivește, asta nu se potrivește, asta e ok, asta nu este ok. So when you say insensitive, this woman who's saying man insensitive, she has inside a definition from the woman how a man should be in a sensitive way. And that man should be is compared with a woman. Și dacă luăm acest exemplu, acea femeie care spune bărbații sunt insensibili, înseamnă că înăuntrul ei, această femeie ideală, perfectă în capul ei, are o definiție despre ce înseamnă să fii un bărbat sensibil și compară lumea din afară în funcție de această definiție. So this is one of the key to understand. Maybe you don't agree right now. Maybe you say, no, that's not true. But if you look deeper inside, this is the cause of all the problem between man and woman, because there is an ideal woman inside. There is a woman inside who's comparing not only man, she's also comparing yourself with another woman. Și asta este un lucru foarte important pentru voi să înțelegeți. E foarte posibil să nu vă convină ce vă spun acum, însă e important să înțelegi că în interiorul tău
este această femeie perfectă care analizează lucrurile și compară și judecă bărbații din afară, dar judecă și alte femei în funcție de această realitate a femeii perfecte. So this is exactly what one point of thing that I would like to ask you. Do you many times feel that you are not so thin? You are not so slim. Aș vrea să vă întreb ceva. Vi se întâmplă de multe ori să vă gândiți că poate nu sunteți prea slăbuțe, că nu sunteți prea subțirele. Vi se întâmplă? Da, nu? Even if your husband or lover say, no, darling, no, great, you're looking great, but you say, no, I should be losing 2 kilograms or 3 kilograms. Și pentru cele care sunteți în Zoom, puteți să ridicați mâna. Se poate întâmpla, de exemplu, să ai un soț, un iubit care spune, dar iubito, dar arăți atât de bine, dar ai un corp atât de fain și tu să zici, nu, mai trebuie să slăbesc 2 kg, ceva nu e în regulă, nu mă accept corpul. It is the same ideal woman, same. Și o să vă spun un secret, este la fel, aceeași femeie perfectă, care idealizează totul în capul nostru. So what happens is that this ideal woman is always asking you to be perfect. Înăuntrul vostru există această femeie ideală care îți cere ție să fii tot timpul într-o stare de perfecțiune. And also then it expect people around you to be also perfect. Și are această cerință față de oamenii din afară să fie perfecți întotdeauna. And I can tell you, maybe you have lived with man for more than 20 years. You might have children, son. You may have brother. You may have father. But you don't know what men are. Și ce vreau să-ți spun este că e foarte posibil să fii trăit cu tatăl tău, să ai frați, să ai un partener, să ai copii cu partenerul ăla, să trăiești cu copii și în același timp să nu ai nicio idee, să nu fi înțeles până acum ce sunt bărbații. So I just want to tell you that men are not women. Și vreau să vă spun că bărbații nu sunt femei. So can you see it? Like men are not women. They are designed differently. Și vă invit să vă uitați că bărbații nu sunt femei, au o structură, au fost construiți într-un alt fel. You know, men are doing the same thing. They don't see you as a woman. They also want you to be more masculine. They want you to work, be fast, be quick, do your own things, be independent, be free, don't ask for attention, don't seek love. All these things to make you masculine. Mm-hmm. Și vreau să vă spun că și bărbații se raportează la voi, femeile, în același timp. Nu vă văd pe voi în esența masculină, în esența feminină, ci pur și simplu vor ca voi să fiți masculine, să fiți mai eficiente, să faceți mai multe, să fiți independente, să nu căutați dragoste, să nu căutați atenție, să fiți mult mai masculine. And the same is asked by you. Be sensitive, be loving, be cuddly, be kind, sit with me and listen to me. Și același lucru, They are not made for this. Și același lucru noi ca și femei îl cerem de la bărbați. Te rog să fii mai sensibil, te rog să stai lângă mine, te rog să ne strângem în brațe, te rog să povestim lucruri. Și același lucru le cerem lor să fie femei, ceea ce ei nu sunt. What if this is a machine to produce something and you are trying to press the button to produce something which basically the machine is not designed to produce? Și cum ar fi să ne uităm că bărbații sunt ca o mașină care are în cartea de funcționare anumite funcții și are de făcut niște rezultate și noi încercăm să apăsăm un buton și să scoatem alte rezultate de la această mașină. And I'm sure that you are not the engineer of psychology or spirituality or human behavior. So when you try to change this machine, it's going to go berserk.
Și sunt sigură că nu aveți diplome în inginerie, mașinăriile astea nu le știți modifica, așa că atunci când încerci să schimbi ceva la felul în care este construit un bărbat, mașina, bărbatul se dă peste cap. The only thing possible is upgrade. This machine can be upgraded. Ce se poate întâmpla ca această mașină să primească niște îmbunătățiri. Asta este posibil. So let's understand a little bit this machine, what man, I'm calling machine just to give you a very rough idea. Și haideți să vedem într-un fel cum sunt bărbații. Îi numesc așa mașină tocmai pentru a vă încerca să vă dau ceva practic, să puteți să înțelegeți. So there are 3 layers of man and of course for women as well, but I will talk about man more. Sunt 3 straturi în care există bărbații despre care o să vorbesc. One is the physical body. În primul rând, un bărbat are un corp fizic. Second is psychology. Apoi este partea psihologică a bărbatului. And third is spiritual. Și apoi, al treilea este partea spirituală a bărbatului. When it comes to the body, când vorbim de corp, men are completely opposite of women. Bărbații sunt total opuși femeilor. Men are men. Bărbații sunt bărbați. And women are women. Și femeile sunt femei. And it is shaped by hormones. Și în primul rând, ceea ce dă formă femeilor și bărbaților sunt hormonii. Psychology is neither, it's both male and female, inner man, inner woman, everything is both. Când vorbim de partea asta de psihologică, este și feminin și masculin, pentru că noi, în esența noastră, avem și parte feminină și parte masculină. And spirituality has no gender, it's beyond gender. Iar partea de spiritualitate nu are gen, este dincolo de feminin-masculin. In masculine body, în corpul masculin, there is 9 times more testosterone than a female's body. Există testosteron de 9 ori mai mult decât într-un corp de femeie. Do you know what this hormone does? Știți oare ce face acest hormon, acest testosteron în corpul unui bărbat? It does 4 things. Face 4 lucruri. Compete, aduce competiție, protect the territory, aduce nevoia asta de a oferi protecție teritoriului, procreate, fuck around. procreare. Anybody who is ready to be given birth, you fuck them. Oricine e gata să nască, faci sex cu ele, da? And the fourth thing is actually trying to establish hierarchy. Și al patrulea lucru pe care îl aduce testosteronul este acela de a stabili ierarhie. Care, unde este? Now you can imagine that this big body, hair, everything comes from testosterone. The hair, beards, everything comes from there. Iar în aparența corpului fizic masculin, totul este dat de testosteron. Părul pe piept, barbă, mustață, păr pe mâini, totul este dat de testosteron. So from the very beginning, if a boy is trying to go into kindergarten and trying to fight with another boys, if there is a female teacher there, do you think that female teacher will allow them and find it healthy that they are fighting? Dacă de la început, când băiețelul merge la grădiniță și va vrea să se lupte, să intre în competiție, cum credeți că va reacționa o femeie educatoare la nevoia asta? Credeți că ea o să găsească că este sănătos lucrul ăsta? Because she cannot understand that fighting between 2 boys can be healthy, and how to hold that energy that is there between 2 boys. So what she does is actually she shut them down, make them quiet and sit down.
Iar o femeie nu poate să înțeleagă cât de sănătos și necesar este această nevoie de exprimarea testosteronului, de a lupta, de a te încăiera. Și atunci ce va face este că o să le suprime energia, nevoia și o să-i pună să stea cu minți pe scaun. And same is when the lunch happens, the boys try to snatch each other's food. They're trying to deprive others from the food and they want to take everything. And teachers will also see that as a very bad boys or something is wrong happening. You should share your food. That might happen. Și asta se întâmplă, de exemplu, și în pauza de prânz, când, de exemplu, băieții să vrea să-și fure mâncarea, să-și ia unul altuia, iar doamna educator să spună, nu, sunteți băieți răi, fiți cu minți, împărțiți mâncarea, da? Cooperați aici împreună. This is childhood. The teenager, the teenage boy, do you know every 2 seconds, a teenage boy's brain is filled with pornographic images, boobs, bumps. They don't think about it. It's coming flashes of all these things because these hormones and trying them to reproduce, just go and have. So they are going crazy with that. They are in the school and all they can think is sex, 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 sex. Everything is happening there. Și ce se întâmplă în perioada adolescenței este că la fiecare 2 secunde creierul bărbatului este invadat de imagini pornografice, fără să vrea, deci nu e ceva ce pot controla. Fiecare 20 de secunde vin țâțe, sâni, femei goale, pentru că acest hormon îi împinge spre partea asta de sex, de sexualitate și doar la asta se pot gândi. And when a man becomes over like 25, his whole being is filled with how can I create an empire? How can I create a successful business house and protect my family? So he's filled with all of this. Iar la 25 de ani, undeva în jur de vârsta asta, bărbatul este foarte mult în energia de creație. Cum pot eu să creez un imperiu de succes? Cum pot să construiesc un business? Cum pot să cresc în domeniul în care sunt? Why I said all of it? Because when your teenage boy or a small boy is doing something different, and if you shut that boy down, not understanding that what is healthy for a boy is different than what is healthy for a girl. De ce v-am spus lucrurile astea este să înțelegeți felul în care un băiețel sau un adolescent se comportă și să nu îl opriți din ceea ce îi vine lui natural, pentru că ceea ce este sănătos pentru o fetiță, o adolescentă, nu este sănătos pentru un băiețel sau adolescent. So it's a whole, most of the men don't feel proud of them because they have strong sexuality. Și mulți They have bărbați, desire to have sex. mulți bărbați nu se simt mândri, nu sunt ok cu cine sunt ei, pentru că au această dorință mare, o încărcătură foarte mare de a face sex. Yeah? Internet is unstable. Okay, it's coming back. Most of the men don't feel proud because they have violence inside. They want to compete. Mulți bărbați nu se simt mândri de faptul că sunt bărbați, pentru că au foarte multă violență în interiorul lor, au nevoie să intre în competiție. So this man who never feels proud of his own masculine qualities, how can he serve humanity? Iar acest bărbat care nu se simte mândru de energia lui, de cine este el ca bărbat, cum să ajungă să servească umanitatea din spațiul ăsta? I just wanted to give this impression or this information to you so that your heart can open that what men are going through. Și vreau să vă ofer această informație, această perspectivă, tocmai pentru ca voi, femeile, să puteți să vă deschideți inima și să înțelegeți prin ce trec bărbații. Maybe I would like you tomorrow to go to the market and look at each man that passes by and try to sense his pain and the story.
of being maybe unaware, unconscious, violent, or whatever he's going through. What made him to feel not trusting about him? Și v-aș recomanda mâine poate să mergeți la piață și să stați să observați fiecare bărbat care trece și să vă uitați la ce se întâmplă în interiorul lui și ce poveste duce și felul în care se simte cu toată încărcătura asta și felul în care a ajuns să se simte nedemn de faptul că este bărbat și rușinat de faptul că are dorința sexuală sau rușinat de faptul că are nevoia asta de violență în interior. They were either used as a worker to build the cities and farms and bridges and all other thing, or they were forced to go to war and use that thing. This was the history for men. Și în istoria bărbaților, fie ei au fost folosiți ca muncă ca mână de lucru pentru a construi orașe, pentru a construi poduri, în agricultură, deci au fost folosiți pentru forța lor în felul ăsta, fie au fost trimiși în război. So I complete topic of man here. I just wanted to tell you that no matter what happening, but if you can awaken compassion, compassion in your heart for man, that can do wonderful thing for you and for him. Și vreau să închei aici partea asta de prezentare despre bărbați și să vă invit să vă deschideți inimile în spațiul ăsta de compasiune. Dacă puteți să aveți compasiune față de parcursul prin care ei au trecut, compasiune față de bătălia asta care o duc în interiorul vostru, atunci lucruri bune pot să vi se întâmplă și vouă în relație cu ei. You know, when a teenage girl cannot be compassionate, but a mature woman have compassion. Și vreau să spun că o fetiță, o adolescentă nu poate să aibă compasiune față de un bărbat, dar o femeie matură poate să aibă starea asta de compasiune față de bărbați. A queen can have compassion over whole empire. So it's an indirect way of coming to your queenhood. So when you can start sensing man's story, their pain, whatever it is, and then bring compassion, you are doing a miraculous work for you, that you are coming out of princess and immediately coming into queenhood. Iar o femeie care este în energia de regină are compasiune față de tot regatul. Și în felul ăsta, deschiderea ta spre compasiune față de bărbați, față de poveștile lor, față de spațiul de unde vin, de fapt te transformă pe tine în acea regină. Te duce din prințesa care nu are nicio compasiune spre regina care are un spațiu larg în interiorul ei și te crește pe tine ca femeie. So I wanted to say to Leah that if a woman wants a king in her life, be the queen. Be the queen, and immediately you will bring out the king. So a boy cannot stand next to a queen longer. Așa că ce vreau să-i spun Liei în răspuns la tematica pentru care m-a invitat, cum să iubești un bărbat conștient, ce vreau să vă spun este să veniți și să deveniți acele regine. Pentru că în momentul în care tu ești în energie de regină, vei atrage lângă tine un rege. Pentru că un copil, un adolescent, nu poate să stea foarte mult lângă cineva care este în energia de regină. And to be a queen, there are only few things that basically, compassion is one of the things. Iar pentru a intra și a ființa în energia asta de regină sunt doar câteva lucruri. Unul dintre ele este compasiunea. A avea compasiune și o perspectivă mai largă deja te pune în energia de regină. And the second thing is never allow anybody outside of you or inside you to condemn you, to criticize you. Iar al doilea lucru care te păstrează în energia de regină este să nu lași pe nimeni din afara ta și pe nimeni din interiorul capului tău să te critique, să te judece.
And the third is a queen is never on a survival mode. Never. Iar al treilea lucru este că o regină nu este niciodată într-un mod de nu trăiește în modul ăsta de supraviețuire. You know, when the enemies were attacked the castle, the queen will jump from the castle to the fire rather than feeling survival or what should I do. She had that much this determination that at the end, I will just give my life to the fire, but I will not really go into the survival and beg to anybody to do something for me. Dacă ne uităm în trecut, reginele atunci când erau în castele care erau asediate, au preferat să sară în foc și să moară decât să fie prinse și să trebuiască să ceară milă și să ceară să li se cruțe viața. Asta caracterizează o femeie care este în energia de regină, determinarea cu care își trăiesc viața. Now let's see a girl and woman, how she transition, what basically she needs to go through to fully embody the queen. Și hai să vedem care este tranziția de la fetiță la femeie și prin ce schimbări trebuie acea fetiță să treacă, acea adolescentă să treacă, astfel încât să trăiască în viața ei expresia reginei. One of the most important thing for women to feel safe is connection. Connection. Una dintre lucrurile foarte importante pentru o femeie ca să se simtă în siguranță este partea de conexiune. Are nevoie de conexiune. Connection to the surroundings, connection to the people, connection to the family, connection to her body. Conexiunea cu mediul înconjurător, conexiunea cu prietenii, cu familia ei, conexiunea cu corpul ei. A woman, I found many times, she only goes to survival mode when she cannot feel connected. She don't feel afraid of not having money or something, or having something or not. She feels on a survival mode when she feels no connection with herself, no connection with anybody. Și ce am observat eu de-a lungul vieții și experienței mele este că o femeie intră în modul ăsta de supraviețuire, în primul rând când nu se simte conectată cu ea însăși. Nu neapărat că e vorba despre bani sau am sau nu am ceva, ci atunci când își pierde conexiunea cu ea, atunci intră în modul de supraviețuire. So I would say, I would love to see women having their tribes. So like women are doing their things, every day they are meeting, sitting together, like cooking together for each other's. They are helping each other. This tribe, which was there, and make them feel always connected, whatever is happening, that tribe has to come back again. Și mi-ar plăcea foarte mult să văd femeile în partea asta de a trăi în trib, de a trăi împreună, de a putea să gătească, de exemplu, împreună, să se întâlnească zilnic, astfel încât acea conexiune care în trecut era naturală, era normală, era parte din viața lor, să se întâmple din nou. Sorry, I think my internet was gone. I'm back. It's fine. I kept the translation while you were frozen, so Yeah, that's fine. Internet. Just to say something, I would say create connection with other women. Create a tribe, your own tribe. That basically where you always feel connected. Și ce v-aș recomanda pentru a face tranziția asta de la adolescente la femei, la regine, este în primul rând să aveți un trib de femei, un loc în care să aveți ritualuri, să fiți conectate cu alte femei. And the second thing is that about love, because love is the most important word for feminine energy. Și aș vrea să vă spun al doilea lucru, este legat despre iubire, pentru că iubirea este un cuvânt atât de important pentru o femeie. Can you imagine where did you get the
impression of love first time, like what love looks like, what love feels like. Where did we get the first impression of love? Și aș vrea să vă întreb, de unde aveți prima impresie, prima experiență cu iubirea? De unde v-ați creat ideea asta despre ce este iubirea? Ce înseamnă iubirea? Yeah, exactly, mother. Can we say one thing that is it possible that what we think love should be, love look like, love should feel like, maybe it doesn't exist. It was just a fantasy of a poet or a singer or of a movie maker, and they made a movie out of that fantasy, and now thousands of people carrying that fantasies in their brain and mind and searching and trying their level best to find the match of that kind of love. Is it possible that it could happen, no? Aș vrea să vă provocați un pic ideea asta de iubire, de ce credeți voi că este iubirea. Poate primele impresii despre iubire au fost dintr-un film, a fost din visul unei poet, din visul unei cântăreți, dintr-un film, și în partea de adult încercăm să căutăm și să atingem acel ideal, acel vis al acelor persoane și de fapt să nu știm ce este de fapt iubirea. Cum ar fi să chestionăm primele experiențe care ne-au format definiția sau felul în care ne uităm la cuvântul iubire. So, I think for every honest person and a person who really wants to make their life more peaceful, joyful, they would ask question, what love means to me? How does it feel? For me, when I remove all the books, all the songs, all movies from my mind and brain and heart, and from that space, if I tune what love means to me, and that would be a true answer for you, what love is. And I can guarantee you there is a high chances that you will find that love in every single day. Yeah. Și pentru o persoană care vrea să meargă mai în profunzimea ei, pentru o persoană care dorește să își facă viața mult mai simplă, v-aș recomanda să începeți să vă întrebați, oare ce este pentru mine iubirea? Oare cum iubesc eu? Oare ce văd eu din iubire? Lăsând la o parte toate cărțile, toate filmele, tot ce mi s-a spus despre iubire, toate poeziile. Ce înseamnă pentru mine iubirea? Și vă garantez că în momentul în care vă clarificați acest lucru, o să întâlniți iubirea aia, care este pentru voi potrivită. So I would ask you after this call, you sit quietly somewhere having a cup of tea and a notebook and pen and remove all this ideology about love and just write down what love means to me. How do I receive love? What are the way I receive love? And what are the way I give love? And when you have your true blueprint, it becomes much more clearer to sense you are loving or not, other person is loving or not, and you can have a communication about it. Și ce vă recomand după ce încheiem acest webinar este să stați la o cană de ceai și să vă luați un caiet, un jurnal cu voi un pic și să începeți să vă întrebați, după ce dau la o parte toată ideologia asta în jurul iubirii, ce este pentru mine iubirea? Cum iubesc eu? Cum primesc eu iubirea? Și să vă întrebați în profunzime până găsiți răspunsuri. Și asta o să vă dea amprenta voastră unică și personală despre ce este iubirea. And the last thing that I would like to say, and after that I will be available to, if you want to ask something, is actually your heart is your portal to the universal consciousness. A woman connects to the whole cosmos through the heart. Inima unei femei este un portal de conectare cu conștiința, cu universul. You can see that when your heart is here and it's connected through this and connected to the whole universe. And universe
gives you messages, signal, nourishment, everything through heart. Și poți să simți că inima este conectată prin canalul energetic cu toată starea asta de conștiință și tu, de fapt, ca femeie, ești mega conectată și primești toate mesajele astea și ai o claritate care vine din univers, dar aceste mesaje vin în inima ta, se simt în inima ta. So do you know what happens when you close your heart? Și știi oare ce se întâmplă atunci când îți închizi inima? You disconnect yourself from the entire universe. Te deconectezi, de fapt, de la întregul univers. There's no messages coming. You get inside. Nu mai vine niciun mesaj de la univers. Rămâi, te blochezi în tine. Do you know when the hurt comes or pain comes and you decide not to open your heart for months and years? Și știi că atunci când iubirea vine spre tine sau durerea vine spre tine și tu ți-ai închis inima pentru luni și ani întregi, then basically woman is transmitting and channeling higher wisdom from the universe through her heart, through her love. And if she closes down, she decides to close her heart and she starts living with a closed heart, it's the most painful thing. și ce se întâmplă este femeia transmite această înțelepciune, această conștiință a universului și o oferă în lume prin iubirea pe care o dă, oferă suport pentru alții. Și atunci când ea nu este conectată la această înțelepciune, la acest univers, e un lucru foarte trist să vezi când o femeie trăiește având inima închisă. So I would like to tell you that your heart has a huge responsibility. Your heart should never be closed down. And I'm not saying that bad thing doesn't happen. The wounds doesn't come. The hurt doesn't come towards you. But is it possible that you awaken your wise woman to find the way to heal your heart as soon as possible so that it starts opening and showering you with grace again? Și vreau să vă spun că inima voastră de femei are o responsabilitate foarte mare. Și e important să puteți să rămâneți, să trăiți cu inima deschisă și puteți să aduceți această înțelepciune a Universului prin inima voastră. Și nu spun că viața nu va aduce durere sau senzații inconfortabile sau nu vor ieși răni la suprafață, dar invitația mea este să puteți să stați cu inima deschisă. If a man is again and again doing something that your heart is closing, move away from that man. If a work or office or something is not really supporting your opening heart, move away from that. If your body or your eating habits or whatever is happening there, if that closes your heart, you have to really let this heart always open, because it's not only for you, it's the whole family. It's the whole people around you depends on your heart. Iar dacă ești cu un bărbat care face lucruri repetate, care produce un efect de închidere asupra inimii tale, pleacă de lângă el. Dacă ești la muncă și în continuu ce se întâmplă la muncă îți face inima să se închidă, pleacă de la acea muncă. Dacă obiceiurile tale alimentare sau stilul de viață nu oferă suport inimii să se deschide, schimbă ceva. Pentru că deschiderea inimii tale nu este doar pentru tine, ci servește familiei tale, lumii tale în care trăiești. Și e important ca inima ta să rămână deschisă. So we can come back again on the same topic. Again, these all can be theory. I'm talking and it makes sense, but the real life, when it pushes hard, you become rough and tough and close everything and start behaving that nothing happens to you. You are protected everything. Și ce se întâmplă este, hai să ducem partea asta de teorie care poate fi frumoasă, poate să facă logică, super, dar hai să o ducem în viața de zi cu zi, când ceva se întâmplă și
tu începi să devii dură și începi să-te blochezi și începi să să te protejezi și să ai un zid în jurul tău. You know, many women, no, they years and years work with closed heart, very strong, powerful, and then functioning very, very well outside. Și poate cunoașteți femei care ani de zile lucrează din spațiul ăsta de blocaj, de a nu simți, de a ne proteja și sunt de succes și trăiesc viața doar funcționale. I found there are only two solutions. Am găsit că la genul ăsta de situație există doar două soluții. To bring this teaching in your life so that it becomes real. It doesn't become only a theory. În primul rând este de a aduce aceste înțelegeri din partea asta de teorie în viața de zi cu zi, ca să nu rămână doar o teorie pe care o știi. One is pure meditation. Și ca să faci lucrul ăsta, un lucru care este important este meditația pură. And second is living love. Și al doilea fel este să trăiești iubind. And for women, it's much easier to live love moment by moment and make that as a practice rather than sitting silently somewhere doing yoga, asana and other thing. But some women might be more easier with doing meditation practice. Iar pentru voi ca și femei, vă este mult mai ușor să trăiți moment de moment într-un fel iubitor, pentru că asta este esența voastră și poate nu vă este ușor să stați în tăcere, să meditați sau să faceți poziții de yoga, deși pentru unele femei poate să există o atracție și o ușurință, dar a trăi viața cu iubire, într-un fel iubitor, moment de moment, vă este mult mai natural. So I only know these three ways I can be in love. I can be love. Și cunosc trei feluri în care pot să fiu în iubire, pot să fiu iubire. One is the language of love is appreciation. Limbajul iubirii este aprecierea. Do you know why you feel in the forest so good? Because you appreciate forest. You say, wow, this is so amazing. This tree is so beautiful. This water, this flow. Can you do this in Bucharest when the city market? You can say, wow, this building, this amazing man going, wow, great. I'm sure you will feel the same vibration as in the forest. Și motivul pentru care atunci când sunteți în natură vă simțiți pline de iubire este că stați în spațiul ăsta de apreciere. Wow, ce pădure, ce culori, ce copac, ce sunete, ce miros. Wow, cât e de frumos. Și atunci se trezește partea asta de iubire în voi. Și cum ar fi să faceți asta și în centrul Bucureștiului, să spui, wow, ce bărbat, wow, ce atmosferă e în jur. Și dacă ai reușit să faci lucrul ăsta, s-a trezit partea asta de iubire în tine. Can you feel it like when you appreciate? Things become alive. Și poți să-ți dai seama și să simți că atunci când apreciezi, lucrurile prind viață. But our ego never allows us to appreciate enough so that we completely dissolve and become nobody. Dar ego-ul nostru nu ne lasă să apreciem suficient de mult încât să devenim iubire. Because, you know, appreciation make you disappear. If you appreciate, you disappear and that person or that thing, object become glorified. Pentru că atunci când apreciezi, ceva din tine dispare și ajungi să glorifici acel obiect, acea persoană, acel lucru pe care îl admiri. So because we don't want to die in an ego, we don't appreciate somebody so much that they become huge and we become nobody, we become completely finished. Therefore, we are very miser about appreciation. But one day you try, you take 7 days, 1 week, you're continuously going to appreciate fully with your heart, you will disappear. Și de fapt, mintea noastră, ego-ul nostru, de fapt, este foarte frică și de-aia nu apreciază și nu este generos în apreciere, pentru că atunci când apreciezi,
glorifici pe celălalt și îl vezi în toată măestria lui și tu devii mic, mic, mic până dispari și nu vrem să mintea noastră nu vrea să facă lucrul ăsta, motiv pentru care suntem foarte zgârcite cu aprecierea. Dar vă recomand să faceți un experiment timp de 7 zile, să trăiți în spațiul ăsta de apreciere din inimă, să trăiți și să fiți foarte generoase și darnice cu aprecierea voastră și să vedeți ce se întâmplă. You know how scary it is? That's why. Love is this. When you are nobody, when you disappear completely and others are in their biggest glory, that is love. Și pentru mintea noastră, a sta în această apreciere din inimă este foarte ne sperie, da? Și în fond asta este iubirea. Îl glorificăm pe celălalt și asta ne sperie pe noi. So this is a part of love. And second, și o altă parte a iubirii este listening. Ascultarea. Listening is the second language of love. Ascultarea este al doilea limbaj al iubirii, după apreciere. It has the same quality of appreciation. Do you know when you listen, you disappear, only other exist? Și ascultarea are aceeași calitate ca aprecierea. Știi că atunci când asculți, de fapt, tu dispari pentru că doar celălalt există. Whenever you listen, you are loving somebody. De câte ori ești în spațiul ăsta de ascultare, ești iubitoare față de acea persoană. That's why we say, choose your friends wisely, choose your lover, so that you can listen to them, you can love them. De-aia ni se spune să-ți alegi prietenii, iubiții, partenerii cu atenție, ca să poți să-i asculți, pentru că asta înseamnă de fapt iubire. I don't have to argue about it, but the moment you listen to somebody deeply and fully, that person feels joyful, that person feels happy, something uplifted in them. That is another way of loving somebody. So next time, if you want to love somebody, listen to them. Și atunci când asculți pe cineva cu inima deschisă, de fapt creezi un spațiu de iubire. Acea persoană se simte văzută, se simte iubită. Și chiar vă recomand, data viitoare când vrei să-ți arăți iubirea față de cineva, este să te inviți să îl asculți cu toată prezența. This is important what just Ophelia has said. Listen to understand. I would say no. Listen just to love. Just not to understand, not to do anything, not to analyze, nothing. Listen just for the sake of loving the person. So, you know, when you love somebody, you don't care what their story, what they're saying. You're listening because you love them. Și în chatul de Zoom, cineva a spus să asculți ca să înțelegi acea persoană, iar eu spun nu, pentru că a asculta este pentru a-ți arăta iubirea. În momentul în care asculți pe cineva care ți-e drag, chiar nu mai contează ce spune, dar tu asculți și ești acolo într-un spațiu de iubire cu acea persoană. Can you feel the same fear when we listen deeply? You don't exist. Only the other person who is speaking is existing. Și oare poți să simți frica asta care e în interiorul tău? Pentru că atunci când asculți, fără niciun scop, doar asculți din spațiul ăsta de iubire, tu dispari și doar cel care vorbește există. And third, și în al treilea rând, is touch. Limbajul, Touch. felul în care iubirea se poate exprima după apreciere, după ascultare, este atingerea. Can you remember a time when somebody was holding your hand in their hand and the time stopped and they were just there for you, just holding your hand? Poți să-ți amintești un moment din viața ta când poate cineva doar ți-a ținut mâna în mâna lor și pur și simplu ai simțit că timpul se dilată, totul dispare și doar acea atingere, acea ținere de mână a contat.
There are thousands of ways that you can transmit your love through touch. Sunt sute de mii de feluri în care poți să-ți exprimi iubirea ta prin atingere. The fear is again that this touch has been so contaminated with sexuality and other kind of thing that now we are afraid of touching anybody, and especially during this time. Și acest limbaj al iubirii conține o stare de frică acolo, pentru că ne este frică, pentru că în mintea noastră am fost condiționați să asociem atingerea cu sexualitatea, cu dorința sexuală sau cu încărcătura sexuală și mai mult de atât există atât de multă frică față de atingere în situația în care suntem de un an de zile. If we continue as a woman, as a feminine, if you continue to living love, one day the time comes that you would flower this like an old wise woman. Your body might be young, juicy, sexy, everything, but you have this aura of radiance of this queen, this wise woman, where there are thousands of friends. There's so many children likes to play with you. There's so many men who admires you. There's so many colleagues. Ok, l-am pierdut un pic, o să încep să traduc. Și în momentul în care trăiești în spațiul ăsta de iubire, în momentul în care trăiești în spațiul ăsta de iubire, pur și simplu trăiești prin apreciere, prin atingere, prin ascultare, ajungi să creezi în jurul tău o aură în care tu te transformi, ai în jurul tău această înțelepciune, această iubire în jurul tău și nu contează că ești într-un corp tânăr, dar există această aură pe care o exprimi și copiii se joacă și vor să fie în preajma ta, oamenii vor să fie în preajma ta, există o căldură și o iubire pe care o emani. Do you feel that you can live a life full of love like this way you can continue to live? Crezi că poți să alegi să trăiești din spațiul ăsta iubitor și să trăiești tot timpul din spațiul ăsta iubitor? As the woman will say yes, but. De obicei, răspunsul pe care o femeie, da, aș putea trăi, dar există o virgulă. Just try it. Try this as a meditation for taking any amount of time. You want to say one day I want to try. Or you want to try for a week, whatever it is. Și ce vă recomand este să luați acest spațiu ca pe o meditație pe care să o trăiți. Uite, pentru o zi aleg să trăiesc în plinătatea și în inima mea deschisă, sau poate 7 zile sau câteva zile și pur și simplu practicați lucrul ăsta. In that week, you appreciate wherever you go, whoever you meet, whatever you see, appreciate. You listen very lovingly and deeply. You touch people through your presence and love, and you will see that people will say, what happened to you? You have changed completely, or something different happened to you. They will feel so cool, calm, relaxed in your company that afterward you can decide if it's for you or there is a but. Și în acea săptămână te invit să fii în spațiul ăsta iubitor, să poți să apreciezi pe oricine în zilele respective, oricine, orice, să fii în starea asta de apreciere, de recunoștință, să asculți pe toată lumea, să îți oferi iubirea și să atingi prin prezența ta, prin energia ta și oamenii o să spună, băi, ceva s-a schimbat acolo, ce-i cu tine, ceva este nou în tine, pentru că o să poată să simtă diferența când tu ești în spațiul ăsta feminin și iubitor. Și după o săptămână, să zicem, poți să alegi dacă păstrezi ceva din acest experiment, din această practică sau nu. Da. Thank you very much for
for your loving attention and loving through listening. Și vă iubesc și vă mulțumesc foarte mult pentru prezența voastră iubitoare și felul în care, iubitor, în care ați ascultat ce am vrut să vă spun. So if you feel there is something, there's something that you want to ask or say something, I'm happy to. It's already 1 hour, oh my goodness, doesn't feel like Yeah. Și dacă este ceva ce doriți să întrebați sau doriți clarificări, pot să vă răspund acum. Așa că puteți să... The YouTube is going a little bit with a delay, so we might get some question a bit later. Deci dacă doriți, cele care sunteți acum în Zoom puteți, sau în YouTube, puteți să puneți întrebări în chat și noi o să îi le traducem lui Anahata. Și el poate să răspundă. It was a question, I sent it to you, I don't know if you've seen the email. How do you know when a man is in the space of love? How can you perceive that? Because in Romania there are many marriages where people just get married and you hope for the best. I think love is same thing. If a man appreciates you, if he's appreciating you, he's listening to you, he's interested in you, he's touching you, he's touching you with his loving touch. These are all first initial sign that he is in love with you. Și cred că același lucru se poate transpune și în partea asta de iubirea bărbatului. Este el cu inima deschisă, este el într-o stare de apreciere, este el într-o stare de ascultare, este el într-o stare de atingere și prezență acolo cu tine, pentru că toate astea sunt semne de iubire. And man's love has one complicated entry, which is basically not understood as love. So, și felul în care un bărbat iubește nu este întotdeauna înțeles ca iubire. You know, man's heart is connected to his lingam. Și inima unui bărbat este conectată cu lingamul lui, cu penisul lui. What can we do? So, when he fully enjoy lovemaking, when he is fully present and joyful and pleasurable, meditative, connected, automatically his heart opens and you will feel the nectar of love pouring from his heart. Și asta se transpune în viața de zi cu zi atunci când un bărbat face dragoste într-un fel conectat, prezent, într-un fel conștient. Acest lucru va face ca inima lui să se deschidă și să transpună din iubirea asta înspre tine. Because if man has some past entanglement with what man has done to women in the past, or sexually he's not really in alignment, or woman has some wounding around it, then what happens is this sexuality never reached to a point where a man's heart fully opens. So that's why it's a little bit complicated door. For many people, it doesn't sound like that heart opens, but in a healthy way, if a man makes love and he's fully connected with a woman, his heart wide open. Deci pentru un bărbat, inima lui este foarte conectat de lingamul, de penisul lui și foarte conectat de experiența sexuală pe care o are cu femeia. Dar dacă o femeie, de exemplu, are o rană în jurul interacțiunii cu bărbatul, dacă bărbatul are niște lucruri în bagaj legate de conexiunea cu o femeie, dacă există lucruri din afară în partea asta de exprimare a sexualității, atunci, chiar dacă un bărbat și o femeie fac dragoste, inima lui nu se poate deschide și el nu va ajunge în a
experimenta ce înseamnă partea asta de deschidere a inimii atunci când se conectează cu o femeie. De aia spun că este un pic mai dificilă deschiderea inimii unui bărbat pentru că are nevoie de experiența asta fizică și sexuală cu femeia. And that's where I think Rashmi is doing that work to heal the sexual trauma or whatever happened to women. And I do in my men's work, giving them education, information, experiences, how to move with presence and love through like using the sexual energy. So that's what going to be there. Yeah. Și asta cred că Lia face cu femeile, lucrând pe partea asta de vindecare a abuzurilor sau vindecarea emoțională în relația cu bărbații, iar eu în cursurile mele aduc informație, aduc prezență și învăț bărbații să fie prezenți pe partea asta de sexualitate, astfel încât când cei doi se întâlnesc pot să își deschidă spațiul inimii. I have another question that I receive in private. The woman wants her man to start putting clear boundaries with his boys when the situation is needed. How can a woman support her man in this process while now she's the tough cookie who's putting the limits? Deci, o altă întrebare este, cum o femeie poate să... o femeie vrea ca bărbatul ei să înceapă să pună limite cu băieții ei atunci când este nevoie. Cum poate o femeie să ofere suport bărbatului să înceapă să pună limite din moment ce ea este cea care pune în momentul ăsta limite? So, it's very simple. Let them spend more time together alone. Without you. Și răspunsul este foarte clar. Lasă-i, atât pe soț cât și pe copii, să petreacă mai mult timp împreună, fără ca tu să fii în zonă. You know, when the son and father spend times alone, there is some bioenergetic things start transmitting between them, and that create a very healthy, solid relationship between father and son. Și ce se întâmplă atunci când tatăl și cu băieții petrec timp împreună este că ceva la nivel bioenergetic se transferă între ei și ajunge să creeze o relație foarte sănătoasă între tată și copii. But you might not trust his capacity to be with boys, therefore you try to control or want to know and monitor the progress. And that's where everything goes wrong. If you feel he is father, bloody hell, the boy came from his semen. So he knows how to be with them and he knows how to deal with them if you remove yourself. Yeah. Și provocarea vine este că probabil tu ca nevastă nu ai încredere în capacitatea lui de a fi tată, nu ai încredere în el și timpul pe care îl petrece. De aici vine și nevoia foarte mare de a controla, de a vedea progresul care se întâmplă, de a ține totul în frâu. Și invitația mea este să te scoți din peisaj, pentru că în momentul în care el este parte, da, prin sămânța pe care a dus-o, e parte în acel copil, deci știe și cum să interacționeze și cum să fie prezent cu el. Doar ieși din peisaj și lasă-i să-și vadă de treabă. Okay, another question from the same woman. The woman wants a man who can be responsible and accountable for his acts and choices. How can a woman offer support to a man to arrive to that place? O altă întrebare de la aceeași femeie. Femeia vrea ca un bărbat să fie responsabil și să fie prezent la alegerile și acțiunile sale. Cum poate o femeie să-i ofere suport unui bărbat să ajungă în acel loc încât să fie responsabil? So if a man is really a man, he is accountable, he is responsible. But he is playing role of boy or he is a boy, then he will play all these things irresponsible, not taking accountability. Mm-hmm. So first to make it clear that he is either playing to tease you or he needs a mother so that he is trying to be free.
whatever way is, there is a boy in the house. Și e foarte important să înțelegi că un bărbat, când este bărbat, este responsabil și își ia în serios lucrurile pe care le face. Și aici trebuie să înveți cu bărbatul de care te referi în ce poziție este. Se dă că e băiat și e uituc și nu este responsabil și nu poate să ia alegeri, sau are nevoie de o mamă și chiar este un băiat. În orice caz, înseamnă că ai un băiat în casă. And then it's a process of awakening to a man. Like if he really feel joyful and pleasurable being a boy, he always wants to be there. Și aici e important, pentru că dacă acest bărbat îi place să joace rolul de băiat și îi place să aibă o mămică, atunci nu va ieși din rolul ăsta. Especially some men I have experienced, they like to tease their wife and they like to be a little bit careless, so she runs around, runs behind them. They like that kind of thing. Și ce am observat în viața de zi cu zi, că sunt unii bărbați care le place să fie așa un pic cu capul înors, ca femeia să alerge în jurul lor și să fie foarte atente cu ce se întâmplă. Sunt unii care chiar le place așa să fie în felul ăsta. So then it's a complex process to make him awake about his thing. But one thing that you can do is actually stop supporting any mother-like nourishment to that man. Și dacă un bărbat este în spațiul ăsta, atunci e foarte posibil să dureze mai mult procesul ăsta, dar ce îți recomand și ceea ce poți tu să faci este să te oprești din a mai oferi energia asta maternă de suport pentru el. Do you know that how when you support as a woman and when you support as a mother is a totally completely different thing? Poți să realizezi că atunci când oferi suport din spațiul de femeie sau când oferi suport din spațiul de mamă, sunt două lucruri total diferite. So that's first thing. Second thing is that the moment you will support, you will stop becoming mother. He will crave for that nourishment, and then you don't give it, immediately he actually comes into the senses. Either he become completely annoyed, angry, and try to make tantram, or he come into the senses that something is not working here. Either way, he will have to think about it, what's happening there. Și poți să fii conștientă că atunci când o să oprești energia asta maternă spre el care să-i ofere suport, fie s-ar putea să reacționeze, să fie supărat, să se apuce să facă crize, ori o să înceapă să-și dea seama că ceva se schimbă. Oricum, ambele reacții o să-l facă să se uite la el și să se uite la viața lui. And the second and one of the most powerful thing is actually lovemaking. If you invite this man, your man who is in this space for a lovemaking, what happens in lovemaking is actually we are quiet most of the time, not talking, chatting, only energetic connection. And when you are in your womanhood, not mothering, that reestablish the wiring in that man automatically. When you are coming into your fullness as a woman, sensual woman, goddess, and then you make love to this boy, immediately what happens is that bioenergy talks to each other, and this man starts coming into alignment of being a man. Because of your own connection, this comes into, it's like you plugging the socket and charging somebody. Then he gets charged into his masculinity, and then he comes back into that masculine essence. So lovemaking, tantric lovemaking in this way could be amazing. Și o altă recomandare pe care o am este partea asta de a face dragoste într-un fel tantric, pentru că atunci când faci dragoste nu prea vorbești, nu comentezi, nu judeci, ci pur și simplu se unesc câmpurile, e o discuție la nivel energetic, la nivel emoțional. Și atunci când tu ești în spațiul ăsta de femeie, când ești iubită și nu mamă, când ești în spațiul de iubită și ești deschisă și ești conectată la esența ta, atunci chiar dacă el vine dintr-un spațiu de băiat, în momentul în care va intra în câmpul tău energetic,
acel schimb energetic care se întâmplă între voi îl va face pe el să revină la esența lui masculină. E ca și cum ai pune un prelungitor și copriză, le-ai prinde împreună și s-ar conecta și și-ar da energie și și-ar transfera energie unul altuia. Și pentru asta e foarte important ca tu să fii în esența ta feminină de iubită. And I got a message in private, can you make the difference between the support as a mother and support as a lover? Because especially in Romania, we have many women who are more mothers with their husband lover. And they don't really know after having the kids how actually to be in the playfulness of the lover. Mm-hmm. So one is the voice is the most important thing. The way you use your voice towards your man is going to create everything. Și cum facem diferența între suportul pe care îl oferim ca și iubită sau suportul pe care îl oferim ca și mamă? În primul rând, este vocea pe care o folosești, va face foarte mare diferență în interacțiunea pe care o ai ca și un bărbat. So a mother can be very, wow, very nice, amazing, how, like this kind of voice or very strong voice. Can you do that, please? Can you do this? Can you do that? All these kind of ways of talking like a mother. Și mama se poate exprima în două feluri. Păi, băiețelul meu, ce drăguț, așa, cu o voce mieroasă, sau din contră. De ce n-ai făcut aia, să faci aia? De ce ai trecut peste limita respectivă? Sunt două feluri prin care energia mamei se poate exprima. Do you know why many men feel very triggered when you order them? Because it reminds them their mother. În momentul în care ai o voce din asta în care le ordonezi, le spui ceva, le dictezi ceva, de fapt, li se apasă butonul și reacționează la tine pentru că, de fapt, le amintești de mama lor. Second thing is, again, sensuality, sexuality. A mother will never ever touch and connect sensually with their son. But when you, as a woman, when you start connecting and touching and having sensuality, you automatically remove the mother out of the room. Mm-hmm. Iar apoi diferența între mamă și iubită este că mama nu interacționează în partea asta senzuală prin atingere, nu-și activează această energie. Deci tu, în momentul în care vii în prezența asta de atingere și în corpul tău și în senzualitatea ta și interacționezi cu bărbatul în felul ăsta, practic o scoți pe energia mamei din peisaj. So seeing either busy or always available is mother. Și energia mamei este ori foarte, foarte, foarte ocupată sau mereu disponibilă acolo, iar iubita. And a mysterious, sometime available, sometime not, she is connected with this is woman. Iar partea de femeie care are un pic de mister, câteodată disponibilă, câteodată nedisponibilă, asta este o calitate a femeii. Too protective or careless is mother. Prea protectivă sau miserumpistă este mama. Can you repeat for the lover? Lover is when you remain in the middle, like neither you are too protective nor too careless, you are just in the middle, that's woman. Iar partea de femeie, de iubită, este atunci când ești undeva la mijloc. Nu ești nici prea protectivă, nu ești nici prea miserumpistă, ești în partea asta de mijloc. So this way you can really clearly remove the mother program and be just yourself. Iar în felul ăsta, dacă ești atentă la voce, dacă ești atentă la felul în care interacționezi, dacă ești atentă la partea de corp și senzualitate, poți să scoți acest program al mamei, astfel încât să poți să rămâi în iubire. Okay, another question is, how a man feels all the emotion of his lover and how their life love is affected by this. I actually last night I was thinking about this. Mm-hmm. Do you know how a man feels all the emotion of lover? Exactly the same how you feel his lingam coming inside your yoni. Și o altă întrebare este, cum un bărbat simte toate emoțiile iubitei și cum este afectat de asta?
Și Anahata spune, chiar mă gândeam aseară la asta, felul în care un bărbat simte toate emoțiile femeii care vin spre el, este fix la fel în care felul în care tu simți, în momentul în care el te penetrează, în momentul în care lingamul, penisul intră în tine. It feels like somebody is penetrating, fucking them, and it's painful because there is no lubrication, because they never practice it quite a lot, and there is no foreplay. Mostly it comes like something like that. And also they don't have a hole in the belly where the emotion goes. So it's like it feels like somebody is trying to break the wall and penetrate inside. That's how emotion feels to most of the men. Și felul în care emoțiile sunt simțite de bărbați este, da, în același fel în care o femeie se simte penetrată și ei se simt penetrați de aceste emoții, însă fără să existe un preludiu, fără să existe partea de lubrifiere și fără ca ei să aibă, de fapt, un spațiu în pântecul lor unde să poată primi aceste emoții. Și, de fapt, se simte ca și cum cineva încearcă să spargă un perete cu intensitatea acelor emoții. You know, yesterday one woman was like, I don't know her very well, but we just spent some time and going to the beach or somewhere. And și ieri am petrecut un pic de timp cu o femeie pe care nu o cunosc foarte bine, dar eram pe la cafenele, pe la plajă. So she put a request that can we cuddle, but I don't want any expectation and I don't want to have sex with you. So I really felt very nice that she's putting a boundary about sexuality. The second statement, sorry. Și ce m-a întrebat această femeie este dacă putem să ne ținem așa în brațe, dar fără să, adică știind clar că nu ne ducem înspre sex sau nu merge nicăieri chestia asta decât să ne drăgălim un pic. Și m-am simțit foarte bine prin faptul că a pus limite foarte clare despre până unde poate să meargă întâlnirea asta. So I said, yes, amazing that, yeah, I can just do cuddle and I will not have any expectation. I respected the boundary. But then second statement from her come, oh my God, somebody stolen my money. I lost my money. There was money in my house. And when I heard that statement, it felt like she's penetrating me. What the fuck it has to do with me? I never told her that why she's sharing this painful, surprising thing. Now, where is my emotional boundary? I had to tell her that, why the fuck are you telling me? Did you ask me that I'm ready to listen or not? But because society allows you to throw emotions everywhere and nobody can stop it, that's why women penetrate everywhere. But when man comes with a lingam or something, then it's, oh my God, this is really abusive. Me too. So I feel like this way, sometimes women really penetrate without permission, without asking anything. Și am fost foarte ok cu faptul că femeia a pus această limită și pentru că știam și eu că nu există nicio așteptare și mi s-a părut foarte fair. Și nici eu, ca și bărbat, n-am avut o așteptare despre cum să meargă lucrurile. Însă ce s-a întâmplat în momentul în care am ajuns și ne-am îmbrățișat este că ea a început să-mi povestească că i s-a furat niște bani din casa unde era și pur și simplu m-am simțit invadat și violat de aceste emoții și energii. Și am stat să mă întreb, ok, dar unde sunt limitele mele? De ce eu nu mi-am exprimat limitele legate de emoție? Și asta se întâmplă în viața de zi cu zi, în care femeile cumva agresează, violează lumea întreagă prin expresia lor feminină a emoțiilor tot timpul și nu se face mare caz din asta, dar dacă un bărbat ar încerca același lucru cu penisul lui, brusc s-ar face o mare vâlvă. Și asta este perspectiva pe care eu o am la felul în care un bărbat este afectat de emoțiile pe care o femeie le are. And I know that she's actually not doing anything consciously. She just doesn't even know that she's talking to a man. She's just talking to somebody, or she's talking to a woman. So that's why.
Și știu că But- femeia nu face lucrul ăsta într-un fel intenționat, că de cele mai multe ori ea când vorbește nici nu-și dă seama cu cine vorbește, e doar vorbește, că vorbește cu femeia, doar vorbește și este conștientă de intensitatea emoției sau conversației pe care o are. So I actually want to tell you that, please, when you talk to man, and you really have to respect his emotional boundary. You are not talking to a woman who will take it like easily. It hurts him. Și vreau să vă spun să fiți foarte prezente la felul în care interacționați cu un bărbat și la felul în care vă exprimați femeile cu un bărbat. Pentru că un bărbat nu este o femeie care pur și simplu ia conversația. Pe un bărbat care îl poate răni aceste emoții, această încărcătură care vine spre el. I was having imagination that somebody is fucking me with I'm doing kitchen stuff or something, or I'm working on something and somebody is fucking me and without, oh, fuck, where did it come from? Ouch. And that's it. Și senzația mea, fiind cu această femeie care a început să-și prezinte toate emoțiile, mă simțeam de parcă eram în bucătărie și făceam ceva în bucătărie și cineva m-a luat așa pe la spate și opa, ce se întâmplă? Nu-mi dădeam seama de ce se întâmplă. Da. That's a nice perspective. Okay, another question. How a man is making the difference between an immature woman and a woman? How is he? To be very honest, in the beginning, most of the men like immature women. Ca să fiu onest, la început toți bărbații preferă femei mature. And at the point when it becomes so painful to be with a mature woman, și preferă până când ajunge să fie atât de dureros că sunt cu femei mature. So that's what I'm just seeing the perspective. That's why many women don't want to grow, because most of the men like immature women. Și cumva ăsta este motivul și pentru care multe femei nu vor să crească, pentru că majoritatea bărbaților preferă femeile mature. You know, I have seen most amazing women and they are alone. They don't have lover in their life. Și am văzut foarte multe femei minunate, extraordinare, care sunt singure și nu au un iubit în viața lor. So man will only be able to they can differentiate very easily from the very beginning that who is mature and who is immature woman. Și un bărbat face diferența foarte repede de la început, cine este o femeie imatură sau matură. As you have sensor to sense man, how grounded, how present, how mature he is, man also have sensors. La fel cum tu ca și femeie poți să simți, da, ai acest senzor prin care poți să scanezi un bărbat și să vezi cât de împământenit, cât de responsabil, câtă încredere poți să ai în el, și bărbații au acest senzor. First sensor is sensing how she will be in bed. So that's the first scanner. La prima scanare, bărbatul se uită și observă cum va fi ea în pat. If she passes that sensor test, then second one. Dacă trece prima scanare despre cum va fi în pat, atunci a doua scanare. Will I have a breakfast with her next morning, or it will be too much talking and blah, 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 blah? That's a second sensor. Al doilea scanner este, o să pot să ne întâlnim după ce ne-am culcat la mic dejun sau Dumnezeule o să vorbească prea mult și nu o să fie ușor? If that is also passed, then the third sensor is she amazingly, gorgeously walking next to me, and I can have a long connection with her, going for adventure walk in my house, having a cup of tea. Then the third sensor comes. Iar al treilea scanner este legat de felul în care ea va arăta lângă mine, felul în care noi putem să facem lucruri împreună, de exemplu de a merge la o plimbare, de a fi în casă. Asta este al treilea filtru de scanare. And this is how they sense. And you know what? If a woman passes all three senses, men are afraid to approach her
they will take a little bit longer time to approach her because she is passing in all stages. Now, danger would be to fall in love. So he will be more prepared. But if she doesn't pass as the third and the second one, it's much easier. Then he will just go and approach her because it's just like she's good in bed. That's what. Și dacă femeia trece de toate cele 3 scanările, atunci unui bărbat o să-i fie puțin frică să te abordeze, pentru că există pericolul ăsta de a te îndrăgosti de ea. Și cu cât treci de mai puține filtre, cu atâta lui este mai ușor. Ok, e doar bună în pat, o să o abordez și e mult mai ușor. I love the scanning. I feel like in the airport, they're like, first one, second. It's a good one. Okay. How should a woman behave if she wants a relationship with a guy? If she wants this to go to a relationship. Deci o altă întrebare este cum să se comporte o femeie dacă vrea ca această interacțiune să se ducă înspre o relație. Please pass the first scanning. That's the first thing. Vă rog să treceți de prima scanare. Repeat again the first scanning. Please pass the sensual that you would be good in bed. So having an amazing sensuality in your face, in your body, in your auric field is amazing. Deci treceți de prima scanare. Prima scanare este legată de este bună în pat sau nu. Așa că fiți în energia voastră senzuală, fiți în contact cu corp, petreceți timp cu corpul vostru și energia feminină astfel încât să aveți această aură care trece de prima scanare. But please don't damage your body because there are cosmetics, there are things in the market which basically make you unhealthy and wear you down. Use an amazing way to nurture your sensuality, your beauty, your hair, your Dar vă rog să nu vă supuneți corpul la tratamente care sunt dăunătoare, gen operații sau tratamente sau produse care sunt dăunătoare, pentru că asta în timp își pun accentul și corpul suferă. În schimb, vă recomand să găsiți produse organice, să aveți grijă de părul vostru, de corpul vostru și să găsiți acea frumusețe care cumva poate să vină din interior și să strălucească. And then for relationship nurturing and going into relationship is actually an act of creative art with a man. Iar partea asta de a intra într-o relație cu un bărbat este de fapt o parte de a crea artă, e un act creativ împreună cu un bărbat. I'm just taking an example when you have not met the person, so you're meeting the person. That's what I'm just talking about. O să vă dau de exemplu, lucrăm pe exemplu de nu cunoști bărbatul respectiv și l-ai întâlnit. Hai să vorbim pe cazul ăsta. So you have to be really like your sensuality is there, your aura amazing, and then your love making. Plus, don't be too busy and like not available, and don't be too available. That would make you like mother again. So these are not tricks. These are coming into a balance, alignment that you modulate. You don't forget yourself, but you don't forget the lover as well. So you have a very fine balance from the very first day when you met. You give a clear message that you are a very balanced woman. You are taking care of your project, your business. You are also very fully available when you meet the lover. When you go back, you are not waiting for text messages all the time and sending messages and songs and this. So this is what the second stage is. Și vă invit de la prima întâlnire să fiți în energia echilibrată, feminină, în care nu sunteți prea protective, prea disponibile, în care pur și simplu arătați că aveți o viață voastră. Nu e o chestie de trucuri, ci pur și simplu trăiți-vă viața. În momentul în care nu sunteți cu iubitul, trăiți-vă viața și nu trimiteți poze, cântece, tot timpul mesaje, ci pur și simplu fiți prezente în business-ul vostru, în viața voastră, în pasiunile voastre, prietenii voștri, iar în momentul în care te întâlnești cu el, fii total disponibilă interacțiunii și conexiunii cu el.
And then when you like, I can just simply feel like after that it's a very delicate art how to bring him closer and you closer, still retain yourself. Immediately jumping, moving in his apartment and let him move to your apartment and all other kind of thing happens. If you do too fast or too late, that's again. Then how you manage your finances. In the beginning, let him pay all the time, or you are paying sometime. These are all like a creative art where you have to sense and shape your relationship with the man, where you remain an integral, free, wild, sensual, sexy woman, and at the same time devoted to love, not to him, devoted to love. So when love is there, you are completely feminine, melting, emotionally available there. But when love is not there, you are very free and independent. Ok. Și ce e foarte important este că acest act creativ începe de la primele întâlniri și felul în care tu ieși din primele întâlniri. E foarte important să nu te grăbești, să te muți în casa lui, să fii supraprezentă în casa lui, dar nici să te muți prea târziu. Deci te ajută pe tine, e important pentru tine să începi să simți care este pulsul, care este dinamica și să poți să te rearanjezi. Și vorbim aici și de partea asta financiară, plătește el doar la întâlniri, plătești tu, plătiți 50-50, care-i dansul care se întâmplă între voi. Și de la început se setează o dinamică și te invit să nu fii devotată lui, să nu fii deschisă lui, ci să fii devotată iubirii, deschise iubirii care se mișcă prin tine. Și în momentul în care ești cu el, să poți să fii în spațiul ăsta de iubire, în momentul în care nu ești lângă el, să rămâi acel suflet sălbatic și independent și care se trăiește și care se bucură de viața ei. Okay. And I would just say most important thing is actually when you really feel that he is the man, I want to have a relationship. That is the time it's good to ask about your communication, about sexual openness or closeness, what actually happening. At that moment, you really have to make it very lovingly clear what you want and what you don't want. And same is for him. Because if you leave it too loose, too long, and then you will hear that he's having sex with other women or something happening where you never cleared out anything, what was allowed and what was not. And then you will lose such an amazing relationship that could have been a gift just with the confusion because he didn't know, or he just wanted to take advantage of, there is a gap. Clear. Yeah. And so then so it's a very creative art to taking care, protecting it, nurturing it, and being with yourself. Și e un proces creativ în care oferi prezență și energie să hrănești această conexiune, dar în același timp ești devotată și ești în aliniament cu cine ești tu, cu esența ta. Și e foarte important ce v-aș mai spune în momentul în care ai simțit că ăsta este un bărbat cu care tu vrei să mergi mai departe, să umpli acel gol și să clarifici care sunt nevoile pe partea asta a sexualității. Iar dacă pentru tine este importantă partea asta de loialitate, să fie clar de la început, să nu lăsăm loc de întrebări sau de reinterpretări și să ratăm o întâlnire și o relație care ar fi putut să meargă mai profund doar pentru că nu am clarificat niște lucruri. Another question is how a man can be loyal to a woman when in his basic structure the main thing for a man is to reproduce and his testosterone is running him all over the ladies. Deci altă întrebare este cum poate un bărbat să fie loial unei femei unde în structura lui de bază ce-l poartă pe el este partea asta reproductivă, iar testosteronul se plimbă în corpul lui și vrea să meargă să întâlnească cât mai multe femei. You know, men are loyal all the time, but they are loyal to their purpose. Bărbații sunt loiali
tot timpul, însă sunt loial obiectivului, scopului lor. Right now, their purpose is to reproduce and run over women and everything that they made their purpose. Iar poate să fie un moment în care scopul acelui bărbat este să se reproducă, să întâlnească cât mai multe femei. So man is the most committed animal on the planet, but what he's committed is actually for his purpose. Bărbatul este cel mai loial animal din lumea asta, dar este loial scopului său. So the moment relationship becomes his purpose, he will be the most loyal person. În momentul în care relația lui devine scopul lui, va fi cel mai loial acelei relații, pentru că aia este scopul. When you become his purpose, he will be so loyal to you. Când tu, ca și femeie, devii scopul lui, el va deveni atât de loial ție. And as I said in the previous question, it's a creative art, how you can be his purpose. Și, de fapt, totul ține de această artă creativă, cum devii tu scopul lui. It's a typical scenario, no? A fucker in the party, there is a fucker, and there is a very decent guy. Now, women always have to choose, who do I choose? The fucker is going to have sex, and next day, I don't know what happens. And the guy who's very sensible, grounded, everything, maybe sex is not so good with him. De exemplu, hai să luăm un scenariu de la o petrecere. De exemplu, la acea petrecere există un mare șmecheraș, un băiat, un jucător care doar face sex cu femeia, sau există un băiat, un bărbat care e mai liniștit și practic femeia trebuie să aleagă între cel cu care va face sex, sexul e bun, dar nu se știe de mâine ce va fi, sau să aleagă între acel bărbat liniștit care poate sexul nu e atât de bun, dar lucrurile pot să meargă într-o direcție diferită. Do you know purposeless man? And there is a guy who has a purpose. I think the purposeful guys are more attractive than purposeless guy. Iar bărbatul ăla fain, de fapt, n-are un scop, pe când ăla care vrea doar să facă sex are un scop și pentru o femeie este foarte sexy și atrăgător un bărbat care are un scop. Even if his purpose is to fuck around, that is more sexy than a guy who doesn't have any purpose. Și chiar dacă scopul este doar de a face sex cu toată lumea și în toate părțile, este mult mai sexy decât de un bărbat care nu are o direcție, care nu are un scop, care nu are un obiectiv. So you go with this fucker or whatever guy who is moving around with testosterone, and with your creative genius, you become his purpose. You become relationship, you make the relationship his purpose with your sensuality, with your grace, with your balance, attitude. Then slowly and slowly, I have seen many fuckers turned into, they just were looking for a right woman, actually. Și poți să mergi, de exemplu, pentru că există această atracție față de bărbatul care poate face sex cu toată lumea și apoi, după ce mergi cu el, ține foarte mult de arta asta, de procesul creativ în care relația se transformă și prin corpul tău, prin senzualitatea ta, prin cine ești tu, muți focusul pe tine și, sincer, am văzut foarte mulți playboys din ăștia macho care au devenit parteneri într-o relație pentru că și ei își caută această relație. Okay, we take now last one. Okay. Let me... Spiritual men are very soft and feminine. Are there somewhere in this world men who are also masculine and spiritual evolved? Ultima întrebare. Am văzut foarte mulți bărbați spirituali care sunt foarte blânzi și foarte feminini. Oare există în lumea asta și bărbați masculini care sunt și în energia lor masculină, dar și evoluați spiritual? In one way or another way, we cannot deny, because the moment spirit awakens, it removes someone, either man or woman, away from the body, away from the sexuality, away from the wild nature. This is the nature of spirit. În momentul în care un bărbat sau o femeie intră în lumea asta spirituală, există o deconectare de la genul lor.
Da? O deconectare de corpul lor și o apropiere de partea asta spirituală, de spirit, pentru că asta e natura spiritului, fără gen. So in one way, when a man, especially man is awakened, or he is moving more and more towards his destiny, towards spirit, for sure he will look much gentle. He will have very less desire to prove anything, and he will be calm, relaxed, graceful. So it may sound like he doesn't have any strength, and he looks like more like a woman. And this is true about spiritual man. Este adevărat că în momentul în care un bărbat începe să se trezească, să devină conștient, să calce pe partea asta de drum spiritual, el va deveni mai blând, el va deveni mai plin de grație, își va pierde partea asta de competiție, poate nu va fi foarte mult interesat în partea asta reproductivă și din afară poți să simți că nu are tărie și că nu are puterea asta masculină pe care tu o dorești. But you know, if you go closer to that spiritual man, he'll start penetrating you from a different way. So you will always feel orgasmic. Iar dacă te apropii de acest bărbat, el te va penetra într-un alt mod, mult mai profund și te vei fi într-o stare continuă orgasmică. His presence, his sound of the voice, his truth, his unquestionable confidence about what he's saying and what he's delivering and all other things, it will start penetrating you from a very different way. So you will feel an absolute masculinity, but not in a traditional way. If you don't feel that in front of a man, then he's a hocus pocus. That man has taken a very wrong path and become impotent through spiritual practices. And so you will feel a very different thing in a spiritual man. He has a different penetration. Și dacă te apropii de acest bărbat, vei fi penetrată de prezența lui, vei fi penetrată de vocea lui, vei fi penetrată de conținutul a ceea ce transmite prin ce vorbește și asta se va simți la un nivel mult mai profund și va fi diferit față de ceea ce ai cunoscut și ceea ce consideri tu energie masculin, dar este clar că vei simți te va atinge în profunzimea ta prezența acestui bărbat. Iar dacă ești lângă un bărbat spiritual și nu te atinge nici prezența, nici ceea ce spune, nici vocea lui, nici energia lui, înseamnă că este un hocus pocus care pur și simplu e un bărbat fără putere, impotent, care și-a găsit masca asta de spiritualitate. Look at this man. Now, do you find him like this is basically like you can feel like so much energy coming from eyes and face when he speaks and everything. So uitați-vă, keep the picture. Uitați-vă la acest bărbat și simțiți energia care o transmite, prezența lui pe care o transmite prin ochii lui, prin ceea ce vorbește. So you know, why women goes to spiritual masters? Because they have orgasm, not physically, not having sex, but they get orgasm. That's the beauty of spiritual man. De ce sunt atât de multe femei care merg înspre bărbații spirituali? Este pentru că ajung să trăiască acea stare de extaz, stare orgasmică, care nu este fizică, dar este la nivel energetic și asta este puterea unui bărbat spiritual. I know when you questioned how to meet a spiritual man and still in masculine everything, because there are so many men, they are just practicing something and they really pretending to be very spiritual. Și înțeleg de ce pui întrebarea asta, pentru că de fapt sunt foarte mulți bărbați care încearcă și ei să practice ceva aici și acolo și să dau spiritual, dar de fapt nu sunt. They are on the way. It's pe drum.
But I feel, you know what, many women, they are attracted by this so-called spiritual, actually man on the way, and then they project something. Oh, this man is like this. Oh, you're making yoga. Wow, you're doing that. Wow. And actually they don't feel the man. They just project something from their side. Oh, you're interested in shamanism. Oh my goodness, this is so cool. But actually, what do they do in the shaman? Do they talk about it, or do they actually make a fire? It's a big difference. So it's very beautiful what you said, that a woman should perceive, a woman should feel how she is impacted by this man, that she's close to it, how she feels, how her inner state, how is her heart opening, or is her mind projecting? Is she in the body? Is she in the movies? So it's a very beautiful way to stay connected, to see how you react to the man in your life. Yeah. Wow, it has been now almost 2 hours. Thank you so much. Thank you so Welcome. much, Anahata. It's always a pleasure to listen to you. And the fact that I am laughing, it's because I get giggly in my feminine essence when you say it's such you have this clarity, you know, to this and this and this, and it's very helpful to get that clarity and to understand, because women, we can talk 5 hours, and as a man you come with a very concrete approach that actually help us get there much faster. So thank you so much. Thank you so much for appreciation. I felt privileged to, because Romania has something special. When I meet men there as well, there is a heart. It's still part of Europe, but still there is a big heart throbbing there. So I feel it was another question. What do you perceive about Romanian men? Because you're working with them. Deci Anahata lucrează cu bărbații în România și zice că e multă iubire în partea asta de România care există. Și era o întrebare care a venit în privat, care este impresia lui despre bărbații din România. I met quite a few men. I feel they are very, very much understand love, because I think through the mother or whatever, they have heart opened. That I understand. Cred că bărbații din România înțeleg ce înseamnă iubirea. Poate că a venit din relația asta cu mama, dar înțeleg ce este iubirea, o simt. But I personally find they are opportunist, because they have not yet enjoyed the abundance of money, abundance of power, abundance of authority, abundance of physical strength. So they are opportunists. Wherever it goes, where they move there. This is what I found. So they don't feel at one place solidly grounded there. Și ce am observat eu este că bărbații din România cu care eu am lucrat sunt un pic oportuniști, pentru că nu au avut în trecut bani, n-au avut un statut, n-au avut putere, n-au fost recunoscuți în comunități, așa că se duc din stânga în dreapta unde pot să prind aceste oportunități și în felul ăsta nu sunt așezați, nu sunt într-un singur loc, nu sunt cetrați, nu sunt adunați, nu sunt acasă în ei. And one thing is that they have very confused spirituality. I don't know how that can be cleared out, because whatever is said, like whatever practice, whatever is done, they do it in a very different way, and it brings. That's what I personally find. There's something with the masters or teachers in Romania. Something happened there that right now. Ceea ce cred este, și ceea ce am observat este că au o spiritualitate care este un pic ciudată, adică în felul, vă refer la asta, de exemplu, dacă spun hai să facem un exercițiu, fiecare îl face în felul lui, cum vrea persoana respectivă, și este ceva acolo, poate legată de ce înseamnă un profesor, un maestru, o nevoie așa de rebeliune care nu știu cum poate să fie curățată. They are on journey. They are in a process. Sunt pe o călătorie.
Bărbații și bărbații din România. So thank you so much. I'm going to stop the live stream and then we can have our closing in our Zoom. Mulțumim tare mult și o să pun detaliile unde îl găsiți pe Anahata, cursurile lui, website-ul, ce organizează și felul în care puteți să rămâneți în contact cu el. O să fie în descrierea acestui live pe Facebook și pe YouTube.